o fetiță de 18 ani se îndrăgostește, sau de 16 ani, se îndrăgostește atât de iremediabil de un bărbat și crede atât de mult în el că va fi bărbatul vieții ei, că va fi, iată, tatăl copilului pe care îl simte că s-a închegat acolo în burtica ei și care apoi să vadă că s-a înșelat și dacă ar exista o asemenea lege, așa cum voiau să o facă în Spania, ea ajunge din nou în această situație a imposibilității de a alege. Cred că aici stă. Cred că stă la nivelul mentalului, la nivelul libertății de conștiință, cât și la nivelul proceselor de conștiință pe care ți le faci ulterior, chiar dacă tu ai acceptat și ai dorit să folosești o asemenea metodă, pentru că visurile tale, pentru că ceea ce îți doreai tu în viață era altul, pentru că simțeai că îți scârție căsnicia, pentru că considerai că ai suficienți copii și nu mai vrei încă unul. Dar asta nu înseamnă, și eu vă spun din punctul meu de vedere, dar sunt aproape sigură că fiecare femeie care a făcut un avort, chiar dacă a fost un avort poate mai reușit decât acela povestit în carte, care n-au dus-o aproape spre pușcărie. O să vedeți că Liana va fi suspectă de avort ilegal și se va cere anunțarea procuraturii. Dar eu cred cu siguranță că fragilitatea și în sufletul unei femei este imposibil ca să nu-și fi pus probleme la nivel de conștiință dacă a făcut bine că a ales, dacă a făcut rău, dacă a ucis, dacă acel embrion este un copil sau încă nu este un copil. Chiar dacă nu o să recunoașteți niciodată, sunt ferm convins că în singurătatea gândurilor ei, orice femeie își pune asemenea probleme. Aici avem un nucleu și un embrion de viitor roman, pentru că după 89, o statistică spunea undeva negru pe alb, că anual 1.000.000 de copii sunt avortați în România. În circunstanțele în care alții își doresc cu disperare un copil, alții își doresc cu disperare să adopte un copil, alții au adoptat deja copii români ca să-i trafice la banca de organe și alte treburi, așa. Deci este o mare problemă din punct de vedere religios și spiritual și exact cum spunea doamna Crăciun, niciodată femeia care a trecut printr-o astfel de experiență traumatizantă nu va mai putea să se privească în oglindă liniștită sau nu se va mai considera altfel decât vinovată, pentru că, deși o celulă acolo, acela este un viitor om. Dintr-o anumită săptămână, lună, mai știu eu cum, se formează mâinile, picioarele, ochii, creierul. Practic, ești în postura de a o trimite la moarte un om. Dar dacă nu ai de ales, pentru că înainte exista această cenzură comunistă, acum există o imoralitate hedonistă, pentru că trăim într-o societate de consum, o societate consumistă, cum ar fi zis Herbert Marcuse, o societate care nu acordă omului nicio valoare, decât atâta timp cât este tânăr, frumos, prezentabil, bogat, mai știu eu cum, da? Deci este o societate consumistă care ne înghite pur și simplu, cronofagic și canibalic, fără să ne dea niciun drept de apel sau niciun drept de replică. O societate pentru care omul, ca un corolar de sentimente și dorințe și idei și idealuri, nu există. Trăim într-o societate pentru care totul se reduce la acțiune. Am realizat, am căpătat, am avut. Cioran spunea undeva că marea dilemă a omului este între a fi și a avea. Constat cu mâhnire că de foarte multe epoci România trăiește sub acest spectru al lui a avea, dar a fi mai greu. Ca să te subsumezi lui a fi, trebuie să fii damnat, să fii exclus de societate, să fii considerat un ins aparte sau atipic și să suporți blamul public. Deci este în continuare o problemă, pentru că a avea un copil este o maximă dovadă de responsabilitate și nu oricine este dispus să-și o asume. Iar atunci când ne referim la generațiile tinere, că am suficient să legi din ultima vreme,
și nu vreau să zic precum bătrânii, domnule, maică în vremea mea, așa și pe dincolo, da? Sunt destul de bătrân, am 53 de ani, da, mulțumesc, da? Da, Domnul să fie un pic mai bun decât precedențele am văzut. Deci nu vreau să spun ca bătrânii în vremea mea. Dar aceste generații care trăiesc exclusiv sub imperiul momentului și sub imperiul lui Carpe Diem, va fi foarte greu să înțeleagă impactul acestui eveniment de a avea un copil sau importanța faptului de a fi părinte. Cei foarte tineri vor să se distreze, e normal, vor să se bucure, e normal, vor să petreacă, e normal, și dacă apare un copil, este tratat ca un produs rezidual sau precum coxul de la fiziologie. Greșiți total. Mă bucur dacă va ridica mingea la fileu și putem deschide o polemică. În septembrie anul trecut, cred că ați văzut și voi la televizor, au fost acele manifestații pentru Roșia Montană. Ați văzut manifestații de amploare. Și am participat și eu la ele. Produs în vârstă față de media celor care erau pe stradă și am avut ocazia să cunosc generația tânără. Sigur, am ocazia să o cunosc și prin sufletul copilului meu, dar acolo nu pot să fiu suficient de critică, întrucât eu am fost educator. Și vreau să vă spun că am cunoscut o generație extraordinară. Este extraordinară generația tânără. Dacă o să aveți vreodată curiozitatea să căutați pe blog, să mai vedeți ce scriu, o să vedeți că am și spus mă bucur, înseamnă că România este pe mâini bune. Deci oameni atât de frumoși, atât de extraordinari, atât de curați, și am stat de vorbă cu foarte mulți, cu toți prietenii fiicei mele pe care nu i-am văzut niciodată, cu oameni pe stradă, dați seama, erau 20.000, oameni nu fără căpătâi, oameni, nu oameni șomeni, oameni cu servicii, oameni cu copii, veniți la manifestații, cu o atitudine atât de grijuliu părintească față de bebelușii pe care aveau cu ei la manifestații, încât eu, care aveam cam aceleași păreri ca doamna profesor, m-am înclinat în fața lor și am spus că este momentul ca generația mea să se retragă și să dea voie acestei generații să preia România, pentru că impresia mea este că da, o vor face foarte bine. Poate mai bine decât am făcut-o noi, pentru că eu cred că noi nu am avut suficient curaj, întrucât veneam cu acea frică în spate impusă de sistemul comunist, ori ei au avut norocul de a se naște, de a fi educați și de a trăi în libertate. Și ca să nu uit, de câte ori îi criticăm noi, cei de 50 de ani, de 60 de ani, de 40 de ani, vă rog să închideți ochii și să vă aduceți aminte cum erați la 20 de ani. Și noi ne distram. Și noi mergeam la petreceri. Și noi mergeam la discotecă. Sigur, discotecile noastre nu erau asemeni cluburilor de astăzi. N-are nicio importanță. Și bunicii noștri dansau doar vals. Oricum și noi am fost diferiți față de părinții și de bunicii noștri. Deci, imaginați-vă cum erați la 20 de ani și îi veți privi în mod corect. Eu chiar felicit această generație. Au putere în momentul când consideră că un proiect nu-i bun sau nu e pe placul lor, fără prea mare gălăgie, fără prea multă vorbă, se strâng și luptă până și îl realizează. Eu îi felicit. Eu cred că sunt și uscături. Da, din familie, e adevărat, dar să știți că noi nu-i vedem. Ei sunt o generație mai tăcută. Doamna Nelici, mai zis Eminescu, oamenii mor, dar ideile rezistă și se mută nații. Deci chiar dacă noi nu înțelegem corect, să zicem, mi-ați zis să ne imaginăm cum eram la 20 de ani. Eu la 20 de ani eram divorțată, ceea ce am rămas până ziua de azi. Deci nu prea face plăcere să mi-aduc aminte. Zic, tot dat totul, zicem așa.
Asta înseamnă că v-ați distrat la 18. Da, nu, m-am maritat onorabil, am fost un om foarte onorabil. E și căsătorie, o distracție. Nu m-am distrat, sincer vorbind. Nu, a fost un lagăr nazist căsătoria, îmi pare rău, da. Deci am intrat în căsătorie precum un evreu într-un lagăr din ăla, acest Buchenwald. Dar vă spuneam, deci, chiar dacă nu înțelege la maniera corectă, vor trebui pe undeva să recunoască faptul că cel mai bun în ei ni se datorează nouă. Pentru că cei mai buni într-o generație se transmite la alta și așa cum spunea Mihai Eminescu, fiecare generație este un agent tăcut, dar devotat al istoriei naționale. Deci va trebui să se realizeze și această conciliere istorică, să zicem, între Franța și Germania, și între noi ăștia bătrânii, depășiții, cei care nu suntem în pas cu timpurile și ceilalți care ne contestă, pentru că totuși undeva în sufletul nostru sunt exact aceleași valori. Iubirea de frumos, iubirea de artă, iubirea de patrie, iubirea de umanitate. Deci ce avem mai bun în națiune transcende ideea de generație. Asta eu cred că nu se oprește la un anumit nivel. Eu spuneam numai că la generația actuală am detectat un pic mai multă dorință de plăcere, un pic mai mult chef de fugă de muncă, așa, un pic mai multă dorință de a te realiza prin prieteni, cunoștințe, relații, bani și alte cele, și un pic mai mult individualism, pentru că totuși, în acele vremuri de tristă amintire, sau poate, Doamne iartă-mă, tocmai datorită acelor vremuri, dar nu-i meritul lor. Nu, dar zic că totuși așa era. În acele vremuri de tristă amintire, parcă eram un pic mai solidari, sau un pic mai altruiști, sau poate că frica ne făcea mai uniți, sau ne făcea să fim mai grijuli cu prietenii noștri. Ceea ce în ziua de astăzi a cam dispărut. Prietenii devin niște noțiuni așa, cum zicea la Rochefoucauld, vorbind despre ei ca despre fantome. Toată lumea vorbește, dar nimeni nu prea a văzut. Deci foarte rar. Atunci era mai multă solidaritate și undeva mi se pare că și doamna Ana Brandian a declarat într-un articol că societatea românească este ca o maioneză tăiată. Lipsește această unitate, în principii, solidaritate și un pic de altruism. Să ne gândim și la ceilalți nu doar la noi. Eu cred că ambele doamne au dreptate, pentru că doamna Crăciun a avut de-a face, prin experiența dânsei, cu un anumit eșantion din generația tânără. Doamna profesor Diana are de-a face cu multe tipuri de caractere, cu multe tipuri de personalități. Îi trec prin mână atâtea sute de Prin mână nu, cu n-alte astfel încât nu putem generaliza, pentru că în zilele noastre chiar există diferite tipuri de adolescenți și exact. Nu pentru faptul că nu înțelegem noi, pentru că noi căutăm să înțelegem. Dar există și din aceea de care spune doamna Barbu și într-adevăr și... așa cum am fost și noi, că nu toți am fost buni și nici toți n-am fost răi. Adică se regăsesc în ambele exemple, se regăsesc mulți din tinerii de astăzi. Eu am venit doar ca o completare pentru că se concluzionează așa că generația asta este ceva de speriat. Și atunci am apăsat cumva pedala, poate mai mult. De speriat nu e de o mai pragmatică, noi am fost prea romantici. Noi am fost cu capul nori, doamna Levi. Sincer vorbind, noi am fost cu capul nori. Deci, când am citit și romanul, dumneavoastră sunteți acolo o ființă fragilă, eterică, gracilă, romanțioasă, sentimentală. Păi una de ziua de astăzi, păstrând proporțiile și vârsta, ar fi cu totul altfel. Deci mult mai pragmatică, mult mai decisă, nu știu. Deci noi am fost un pic cu capul nori, sunt mai pragmatici. Asta este singura. Eu sunt de partea tinerilor, dar știu de ce? Dar nu vreau să recunoașteți că bătrânița. Sunt tinere și eu să mă simt mai tânăr. De acord, așa e, da. Adevărul este că și în familie, relațiile părinți-copii. Dacă părinții au puterea să se... Atunci când se ivesc cu anumite situații, dacă au puterea să se ducă înapoi la vârsta copilului, puterea de înțelegere este mult mai mare. Deci, pornind din familie, dacă așa tratezi și încerci să rezolvi toate problemele, puterea de înțelegere îți este mult mai mare atunci când te duci în urmă la vârsta copilului respectiv. Și așa rezolvi toate problemele. Eu asta a fost ideea care m-a călăuzit și am ajuns să n-am nicio divergență
cu copilul meu. Niciodată, niciodată, niciodată. Trecem mai departe la școală, dacă învățătorul, profesorul, la fel, are această putere să se ducă în urmă și să zică cum gândeam eu la vârsta asta? Oare dacă eram pus într-o situație asemănătoare, cum reacționam eu? Să știți că problemele se rezolvă. Să știți că problemele se rezolvă. Și oricum vă A fost spun că, ideea care m-a călăuzit tot timpul. oricum vă spun că Dumnezeu îți arată atât de repede Da, calea da. și am să vă spun o mică poveste. Într-o zi, băiatul meu a spart 2 farfurii. Era în clasa 10, destul de mare. Și erau din farfuriile care îmi plăceau atât de mult, erau din farfuriile care erau pentru musafiri. Și în primele secunde am vrut să-i dau 2 bani. Și apoi m-am tras înapoi și m-am gândit în sinea mea, Doamne, pentru 2 farfurii nu merită să-mi bat copilul și foarte mare, avea 1,80 m. În jumătate de oră am spart toate cele 6 farfurii, mi-au scăpat din mână în fața chiuvetei. Și abia atunci am realizat cât de idiotă aș fi fost. Cum aș fi putut eu apăra pentru cele 2 farfurii dacă le spărgeam pe celelalte 4 care ar mai fi rămas? Și am realizat că lucrurile e o funie subțire de tot și complicată între generații. Dar e o funie pe care putem merge și noi dintr-o parte. Să nu-i lăsăm numai pe ei să o străbată numai din partea cealaltă. E o poveste frumoasă. Da, am venit și să vă mulțumesc pentru călătoria pe care ați făcut-o spre noastră. Pentru călătoria pe care ați făcut-o spre trecut. Pentru că e bine ca tânăra generație să cunoască și din alt punct de vedere trecutul. Pentru călătoria pe care ați făcut-o spre sufletul dumneavoastră și curajul pe care l-ați avut pentru a retrăi acele momente dificile. Și pentru călătoria pe care doriți și o oferiți tinerilor, care unii dintre ei au nevoie astăzi de modele și de sfaturi. În literatură găsesc de multe ori răspunsuri la întrebări pe care nu le găsesc în viața de zi cu zi. Și dumneavoastră le oferiți aceste răspunsuri și vă mai așteptăm să ne oferiți răspunsuri. Dacă mai vrea cineva să intervină sau să mai spună ceva, sau poate unii dintre tineri vor găsi explicația de ce nu mai au frați și surori. Da, să știți că tinerii vor copii la 30 de ani, nu la 20 și un pic. Și e prea târziu, pe urmă se apropie de 40, păi nu mai fac, nu mai. Da, undeva alături Să știți că școala. am primit foarte multe scrisori după lansări și după comenzile de carte. Unele dintre ele chiar m-au impresionat foarte mult. M-a impresionat mai ales o scrisoare pe care am primit-o de la o tânără care mi-a scris că am înțeles în sfârșit, după ce ani de zile și-a acuzat mama că nu a participat la un sfârșit de an școlar unde copilul lua primul întâi, de ce era nevoită să plece într-o mașină. Mie mi s-a părut deosebită scrisoarea și mi s-a părut deosebită pentru că am zis că poate că cartea deschide și altceva, sufletele mamelor care nu au putut să povestească copiilor nu neapărat acest subiect, ci mici întâmplări prin care au trecut în perioada comunistă și pe care copiii nu le-au înțeles, fie că erau prea mici, fie că din dorința noastră de a-i feri de durere, le-am ascuns. Mi s-a părut că ar putea fi și cartea un îndemn spre mărturisire înspre și dinspre mamă, fiică sau, de ce nu, și tată, pentru că și ei la rândul lor au trecut prin clipe îngrozitoare, poate
poate alături de soții în aceste momente sau chiar altele în perioada aceea chiar de tristă amintire, cum spunea. Dar un pic, dacă doriți să vă dau... Alen de roz zicea că nu e nimic mai frumos decât Că putem gata, vorbi noi și suntem între copii. timp, știți, eu vedeți mult. Până la urmă. Eu mai vreau să vă felicit pentru carte, să vă mulțumim că ați venit și la noi, să vă doresc ca pe viitor să apară și alte cărți și să mai veniți. Ați spus că aveți încă 4 proiecte de și așteptăm. Da, unele proiecte sunt apropiate, cred că 2 cărți de povești scurte or să iasă mult mai repede. Una chiar am și discutat cu editura, dar au venit aceste lansări și am zis că nu pot să... mă împrăștii prea mult și... câteva romane, să sperăm că încă mai trăiesc să le scriu pe toate. Să le scriu mai bine decât aceasta. Este obligatoriu să atragi lunga. Am mai spus, cartea costă 25 de lei, cine vrea să o achiziționeze și să obțină și un autograf de la doamna Lili, invităm să... Nu, mă interesează unele mici. Da? Vă invit în același timp să și serviți. Am făcut acolo și aici 2 bufete care... Tu ai ceva în fund că doamnele sunt bogate la aici. Imediat.